Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. Salutare tuturor! Bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi o să vorbim despre GTA 5 și mai exact despre gangul Vagos. Să începem. Gangul Vagos este un gang hispanic din zona North Rancho și este învecinat cu gangul Ballas. Acesta este format din tot 3 seturi. Primul set este The East Vagos, The LC Originals Vagos și The South Vagos. Gangul Vagos este format numai din hispanici, celelalte ganguri aprobând hispanicii în gangul lor, dar acesta este format numai de o etnie. Gangul este recunoscut pentru că nu are nicio afacere și stau în niște barăci și niște zone rezidențiale ocupate de la Grove Street în anii 1993, care au făcut parte din cartierul Seville. Azi cartierul se numește North Rancho. În North Rancho se pot spawna și Aztecașii. Aztecașii fiind un gang care a fost înghițit de Grove Street și de Vagos în anii 2000, dar acum încă apar. Aceștia fiind rari și par mai degrabă ca niște Marabonda Grande decât niște Aztecași, dar îi puteți recunoaște pentru că Marabonda Grande vorbesc altcumva, au alte tatuaje și sunt reprezentați de culoarea albastru închis, nu de albastru. Gangul Vagos fiind reprezentat de culoarea galbenă. Să continuăm. Gangul Vagos mai este recunoscut și pentru că nu folosește motociclete, ci doar mașini. Este fan al postului radio hispanic din oraș, și anume East Los FM. Și gangul Vagos este foarte, foarte mare, mai mare chiar decât Ballas și Grove Street. Gangul Vagos are foarte multe femei membre și aceștia se îmbracă foarte, foarte diferit unii de alții. Se îmbracă câteodată chiar și ca civili. Armele lor preferate sunt micro-SMG-urile și Uzi-urile. Și cam atât pentru episodul de azi. A fost un episod mai scurt. V-aș ruga să dați like și subscribe. Pa, pa!